sunt Erica, sunt nouă pe YouTube și aș vrea să vă abonați și să dați like. Scuzați-mă. Numai că sunt foarte entuziasmată, este primul meu video și chiar aș vrea măcar să strâng 50 de abonați. La 50 de abonați o să vă prezint turul camerei mele, iar la 80 de abonați o să vă prezint, o să vă arăt animalele mele de companie, pentru că o să-mi iau și hamster. Deci da, să începem acest video. Bine, prima dată o să vă prezint acest slime. Este un slime, cum să zic, de-ăsta pufos. Este un slime pufos și îmi place foarte mult, fiindcă scoate sunete. Da. Și scuzați-mă cu chestia aia în mâna, pentru că i-am butonul aici de a opri un pic camera și da. Și scuzați-mă dacă mă uit în partea asta, dar cum să zic, filmez nu cu o cameră de filmat, cu o tabletă, tableta, vreau să mă uit la ea și vreau să piuța. Vreau să spun că, tableta nu vrea să mă uit la ea și să filmez, dar nu mă las bătută. Și spuneți-mi în comentarii ce să mai fac, pentru că nu prea știu ce să fac. După aia am slime-ul ăsta. Ăsta este, nu este un slime DIY. A venit cu lucru. Aici jos e caloriferul și acest slime este albastru mai deschis și am pus sclipici în el și lasă sclipici, nu știu dacă vedeți, dar de lăsat lasă și mie asta nu-mi place. Da. Am pus sclipici de ăsta de la Jumbo. Da? Nu fac reclamă. După aia am într-o cutie de asta am acest slime. Ăsta nu-mi place deloc pentru că uite, dacă aș trage așa ca un slime de la bun rău de tot, se rupe. Și o să vină fratele meu, deci să mă scuzați, da? Am acest slime, bine că nu vine, acest slime tot cumpărat, care a venit în cutiuța asta și eu i-am spus sclipici. Așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, cum am zis de când am început, nu uitați să vă abonați, să dați like, share și ne vedem data viitoare. Pa, pa!